Salutare, oameni dragi, și bine v-am regăsit pe canalul meu. Ei bine, la început de martie mă aflu în orașul Porto, în nordul Portugaliei. Orașul Porto este atât de important încât numele său vechi roman, Portus Scale, a contribuit astăzi la numele oficial al Portugaliei. Și după cum puteți observa, Porto s-a format pe aceste dealuri și poate este obositor să te plimbi prin oraș, dar merită pe deplin. Acest oraș se situează pe estuarul râului Douro, dar zona metropolitană ajunge până la coasta Oceanului Atlantic, atingând o populație de aproape 2 milioane de locuitori. Mi-am făcut așa un mic traseu cu principalele atracții de văzut în aceste 2 zile cât voi sta în Porto, și voi începe prin a vedea una dintre cele mai frumoase, se zice, librării din lume, librăria Lello. Ia priviți și voi ce coadă este aici la intrare. Aceasta este librăria. Mi se pare cam multă lume. Se vede că este foarte turistic acest loc. No, apparently no. Foarte frumoasă, dar prea aglomerată librăria. Ce este fain este că dacă vrei să cumperi o carte, prețul biletului de intrare ți-l scade din valoarea cărții. Și asta este o chestie faină. Foarte aproape de librărie avem clădirea emblematică a orașului, Igreja do Carmo, în stil baroc. Fațada aceasta este superbă, placată cu faianță alb-albastră, specifică locului, și se cheamă Azulejos. Foarte frumoasă. Între timp mai am cam o oră de așteptat. O să urcăm până acolo sus să vedem vederea. Și m-am oprit aici să la o gustare cu pastéis de nata, dulcele tipic din Portugalia. Cam așa arată. Cam așa arată înăuntru bisericii Torre dos Clérigos. Da, am început urcarea. Wow.
Cam așa arată orașul Porto. Putem observa cum s-a format pe diferite dealuri. Se zărește și Oceanul Atlantic. Foarte frumoasă vederea. Acesta este râul Douro. Ia priviți ce panoramă avem. Foarte frumoase fațadele clădirilor în pietre de ceramică. Acesta este sandwichul tradițional de aici din Porto. Ia priviți ce conține și o să-l mănânc aici. Acesta se numește francesinha, sandwichul tipic din Porto. Foarte bun. Avem pâine tostată, carne, un tip de cărnat, tot acoperit de cașcaval și cu un ou deasupra. Și avem și sosul acesta, foarte fain. Și aici putem privi cum le prepară. Iar acum mă îndrept către gara din Porto. Am văzut că este foarte frumoasă. Coborâri, urcări. Acesta este Porto. Sunt în gara din Porto. Ia priviți cât de superb arată. Pietre de ceramică, foarte frumos decorate. Arată superb. Mă aflu pe o stradă faimoasă din Porto, Rua das Flores. Important e să ridici capul sus. Ia priviți fațadele clădirilor. Raya, raya, ele razão, posso falar, não foi legal, não pegou. Am ajuns și la acest punct panoramic, Miradouro da Vitória.
Deci mă oprisem și eu să mă odihnesc puțin. De cam jumătate de oră stă lângă mine, foarte aproape. Ia priviți ce frumos este acest pescăruș. Da. Se zice despre Porto că este orașul podurilor. În fața mea am probabil cel mai faimos pod, Ponte Luis. Acelea sunt zidurile medievale. Aici avem râul Douro. Iar acesta de aici este cartierul Ribeira, foarte faimos. Ei bine, pe partea cealaltă avem Vila Nova de Gaia, unde sunt foarte multe crame. Vinul de aici din Porto este renumit în toată lumea. Acesta este podul pe care tocmai am mers. Și este construit de un colaborator al lui Gustave Eiffel, cel care a construit Tour Eiffel. Priviți și forma. Deci are legătură. Și în fața avem frumosul cartier Ribeira. Coborâm în jos și o să mergem chiar pe dedesubt spre cartierul Ribeira. Wow! Priviți ce mulțime! Nu voi sta mult aici, deoarece la ora 6 seara am rezervat un concert cu muzică tradițională Fado. O să mă întorc și mâine să admir apusul din partea aceea de sus. Ai meu Deus, que ela atropelou. Ai meu Deus, que ela atropelou. Otania! Bă, dar fix în urechile mele trebuie să țipe. Ó, foda, se vou levar agora ioa. Da, tarabe, suveniruri, Na moto, olha a boca. tot ce vrei.
Como dizia a cantiga, e se uma guitarra amiga final em tom voado, cantai, fadistas, cantai, com vossas gargantas roucas, que andam fado noutras bocas que não são loucas por fado. Mimbra das canções tão meigas que nos pôs os nossos corações a nu. Para nós, os teus cantores, a fonte dos amores és tu. A fost o experiență foarte plăcută. Am intrat în cultura portugheză. Da, cineva urlă pe aici. Bine v-am găsit din Porto. Mă îndrept acum către poate cea mai frumoasă biserică, plăcuță în ceramică de aici. Biserica se numește Capela das Almas, care tradus ar veni Capela Sufletelor. Zi foarte frumoasă. Da, și aceasta este biserica. Ei bine, fațada acestei clădiri este realizată în pietre de ceramică albastre, tipice locului. Aceasta este Rua Santa Catarina, fix lângă biserica care ați văzut-o înainte. Faimoșii pasteiți de nata. Iar acum ce o să fac? M-am hotărât să merg pe coasta Oceanului Atlantic, la un orășel care se cheamă Foz de Douro, orășel care aparține zonei metropolitane din Porto. E bine că am transport în comun și nu e departe, cam jumătate de oră. Tocmai ce am coborât din autobuz. Sunt în acest frumos părculeț. Ia priviți ce lalele frumoase. Și fix aici, râul Douro se varsă în Oceanul Atlantic. O să merg pe faleză până când voi da de o plajă. Astăzi este duminică, se vede că este mai aglomerat și foarte multă lume se menține în formă, face sport.
Curajos omul. Mamă, ce valuri. M-am întors în Porto, iar merg către cartierul Ribeira. Nu puteam să plec din Porto fără să degust un vin cu o vedere superbă. Vin care este faimos în toată lumea, vinul acesta din Porto. Iar acest vin care l-am luat este un vin alb, vechi de 20 de ani. Este foarte aromat. Acum mă îndrept să admir apusul. Trebuie să ajung pe acolo pe sus. Am ceva de urcat. Acesta este cartierul Ribeira, poate cel mai faimos din Porto. Urcare, nu glumă. Călătoria mea se apropie de sfârșit. Acum fac ultima plimbare pe această străduță faimoasă de aici din Porto, Rua das Flores. Și noaptea Porto este fascinant. Sincer să fiu, orașul mi-a plăcut foarte mult. Este foarte elegant, foarte liniștit. Eu sper că v-a plăcut ceea ce ați văzut.
Am încercat să vă transmit puțin din vibe-ul acesta al acestui frumos oraș. Porto este un oraș foarte elegant și, sincer să fiu, nu am avut așteptări când am venit aici. Mie unul mi-a plăcut foarte mult. Pentru un weekend, să zicem, dacă vreți să vă relaxați, este perfect. Eu vă mulțumesc din suflet că ați stat până acum și toate cele bune. Vă salut din Porto. Rămâneți cu bine!